Hățcu, bună ziua, ce mai faceți, care-i treaba? Abia m-am trezit, da, pe la prânz aproape, dar nu-i nicio problemă, că ieri am terminat niște chestii pe care trebuia să le termin. Da, din nou, cafeluța, mi-am făcut niște pâine cu ceva brânză și am și ceva dulciuri, actually. That's... Bam! It's ready for work. Da. La capitolul sănătate, așa vă pot spune că mă simt bine, așa, în ziua asta. Nu prea am probleme, așa. Adică, cred că e ok. Mai sunt câteva zile de stat în casă, după aceea gata. Am tăiat-o. Dar da. Azi nu o să fac niciun clip, azi vreau să fac un live mai lung, o să mă axez pe asta. O să fac o comandă totuși, ceva social media pe ce mai am eu de făcut și cam atât. Vreau să mă apuc de live mai devreme azi, ca să fie unul mai lung, așa că e sâmbătă și sâmbăta merge. O să fie mâine o zi mai plină de treabă, așa, cu clipuri mai multe, dar azi facem o pauză. Bun, gata, ne auzim cu un update soon. Mă duc și eu să-mi beau cafeluța, că-s cam terminat. Bun, gata, vorbim, pa. Îți cu bună la prânzul, din nou. Am terminat de mâncat acum niște... nu știu dacă era ceafă de porc sau... În fine, era ceva de porc, oricum, frate, mi știe mai bine. Am făcut și un pireu. Am zis că azi la prânz, I'm all in. Nici nu vreau să mă agit prea mult cu mâncarea azi. Poate mai încolo, când fac un live, o să fac și o comandă de ceva. Până atunci însă nu e nicio problemă. Bun. Acum am pus ceva să scriu pentru cineva. Mai am foarte puțin, trebuie să termin. Apoi fac niște social media work pe astea, pe Instagram, pe Twitter. După care intru în live și băgăm live până till you dead. Deci azi va fi un live mai lung. Da. Mă grăbesc într-un fel să termin cu asta. Am avut ceva probleme azi cu upload-ul clipului de ieri, de daily posting, pentru că nu mi-am dat seama că fiind un fel de daily vlogger, acum chiar îmi fură foarte mult din spațiul telefonului și ieri pe la 4 dimineața mi-am dat seama că nu mai aveam spațiu efectiv pe telefon și nici în iCloud, deci bonus. Și am zis că hai că... Am făcut o curățenie generală ieri, na, la 4 dimineața când voi dormeați. Eu făceam curățenie generală în telefon să am spațiu de vlogging și de clipuri pentru vlog. Da, am făcut și asta, deci acum nu o să mai fie nicio problemă. De asta am și avut o problemă cumva azi cu upload-ul, că nu se făcea upload-ul, pentru că o parte din clipurile din iMovie erau în iCloud și trebuiau redownloadate ca să le pot... Să pot posta, practic, clipul. În fine, la astea struggle-uri de daily vlogger, da, le-am înțeles, sunt extraordinare și, da, anyway, da, cam asta este pe azi. Imediat ce termin cu asta, sar în live, imediat, nu mai am chiar mult, dar, oricum, deja este cam seară, deja se apropie de ora 6, ceea ce... Era de așteptat într-un fel, dar na, credeam că termin puțin mai devreme. Am renunțat puțin la Inazuma Eleven și mă uit la Growing a Multi-Million Dollar Company Behind the Scenes. E cu Vanessa Lo, dacă nu știți canalul. E un canal destul de mișto, vă zic despre el și în clipul despre canalul în engleză, care cred că o să vină chiar... Azi? Cred că? Nu sunt sigur. Dar în fine, vine dacă nu azi, mâine sau zilele astea oricum. Da, ea se ocupă cu un fel de social media agency, cam ce vă zic și eu în acel clip și na, mă mai la clipurile că cumva aș vrea și eu să fac ceva de genul, dar na, ca să ajung acolo trebuie să muncesc destul de mult. Azi fără Inazuma Eleven și doar milionari. Atât. Da, ne auzim as soon as possible. Mai revin cu un update. Bă, v-aș fi arătat Big Taste-le, dar l-am mâncat pe live, deci nu mai am ce să vă arăt. Vă pot arăta în schimb asta.
dacă tot e vorba de îmi place să mănânc aici, am un Toblerone pregătit, primit în pachet azi. Azi am primit 3 pachete de mâncare. Bine, am primit toți de aici, și eu și fratele. Și da, ziua asta în izolare, perioada asta în izolare e foarte tristă, vă dați seama, cu room service. Aș sta pe veci așa, dar trece. Mai este o leacă și e gata. Așa ca simptome după ziua asta. Chiar nu, în afară de ziua aceea în care m-am simțit o leacă nașpa, e ok, n-am nicio problemă așa și am pocnit scaunul. Bântuit de acum, scaunul Sorin doilea e bântuit. Da, bă, cam atât e. Nu prea mai am ce să vă mai zic, mai am câteva zile. Continui cu acest jurnal de izolare, dar foarte curând îl voi termina. Și mă bucur totuși că l-am început cu frică așa și îl termin cu speranță și cu gândul că tot o să fie bine. V-am mai zis eu că dacă trec și de perioada asta, nu știu dacă o să mai îmi fac atât de multe griji legate de COVID. Bine, na, e tot e o boală periculoasă și așa, dar având în vedere că am fost atât de aproape și adică am trăit direct cu el, cam știu la ce să mă aștept și pe viitor, dacă s-ar mai întâmpla odată chestia asta. Cam atât, așa. Astăzi văd că e foarte frig, 10 grade, n-a mai fost de mult timp așa, de fapt, cred că de asta primăvară. Deci, da, oficial cred că a venit și toamna de azi. Nu doar 10 grade, și ploaie, adică, te rog frumos, toamnă, toamnă, nu? Da. Bun. Intrăm în Halloween season, ne apropiem. V-am citit propunerile voastre referitoare la Halloween. O să văd. Mă gândesc și vin eu cu ceva și facem ceva mai special așa de Halloween. Bun, cam atât. Nu știu dacă mai fac un update, dacă mai fac bine, dacă nu, atât. Oricum, am făcut un live de 3 ore, sunt destul de obosit și nu știu dacă mai fac un update, dar am să văd. Bă, am stat și m-am jucat cu alertele astea pentru YouTube până la ora 4. Deci, iarăși, devin like off track cu sleep schedule-ul meu. Dar am făcut niște alerte, mi-au luat mai mult să-mi dau seama cum să le fac să meargă și așa. Nu o să fie pe nivel, alertele o să fie cumva random, dar o să fie mai multe tipuri de alerte, o să vedeți. Cred că o să fie destul de fain pe live-uri. Da, sper să fie ok și da, acum că știu, cred că o să le modific și pe alea cu abonați și pe mai multe. Trebuie să mă mai gândesc, dar am pus alea de tips în primul rând și după aceea mă mai gândesc și la celelalte. Să văd cum merg astea de tips, dacă chiar se random și așa. Dar da, gata, cam atât. Trebuie să mă cos și eu, că deja e mâine. Vă pot spune chiar îți cu bună dimineața acum, dar nu, no, hai că mă duc. Goodbye, să aveți o zi minunată, pa!